După cum probabil deja ați observat, primul lucru pe care vedeți în video acesta nu sunt eu, ci homepage-ul la Google Flow. Dar v-a spus probabil din descriere că astăzi o să facem un review detaliat al Google Flow. Îl folosesc și eu de câteva zile și am profilul gratuit. Așa că hai să trecem la treabă. Despre cost. Păi, pentru profilul gratuit este normal gratuit și primești în fiecare zi 50 de credite. Poți să le verifici aici. 50 de credite refresh daily. Decât că nu-ți dai refresh la 12 noaptea orice ai face, ci eu în prima zi în care m-am apucat de Google Flow, primul meu videoclip care a consumat creditele a fost la ora 5. Și de atunci, doar la ora 5 își dă refresh la credite. Ceea ce e de bine sau de rău, depinde cum crezi voi că este. După cum vedeți aici îmi fac thumbnail-urile pentru videoclipurile mele de pe YouTube. Da, o să fac un thumbnail și pentru videoclipul acesta tot aici. O să vă las o poză cu el la final, cum l-am făcut și ok, înțelegeți voi. Așa, hai să vorbim ce poate să facă. Păi, o grămadă de chestii. Hai să vă arăt ce am generat la un moment dat cu el. Păi, toate thumbnail-urile astea, normal? Da, normal. Hai să generăm un videoclip, dar prima dată să vă arăt cât costă. După cum vedeți, avem aici 3 și dăm pe chatul acesta. Nu. Dată. Așa. Și aici ne zice cât ne costă. Imaginele sunt complet gratuite. VO 3.1 Lite costă 10 credite de la 4 până la 8 secunde. VO 3.1 Fast costă 20 de credite, tot la fel. VO 3.1 Quality costă 100 de credite doar pentru 8 secunde, adică e maximum. Omni Flash costă 4 secunde 15 credite, 6 secunde 20 de credite, 8 secunde 25 de credite și 10 secunde 30 de credite. Omni Flash Video Editing costă 40 de credite pentru edit. Upscaling, adică rezoluția, 1080p free, available for Plus, Pro and Ultra. 4K, 50 de credite, available for Ultra only. Ca să înțelegeți, eu am pus pe Agent. Ce înseamnă Agent? Păi, aici avem de ales or Agent, or No Agent. Cu Agent poți să și vorbești, nu doar să-i zici ce să facă. Și dacă apăsăm pe asta, se pune într-o parte. Aici avem setările Agent. Putem să selectăm dacă întreabă de confirmare și am dat always, că doar nu vreau să scriu un cuvânt greșit și apoi să îmi consume o grămadă de credite. Putem să selectăm ce model folosește la imagini și cum o face, 9 pe 16, 16 pe 9. Eu am pus ori 3 imagini, adică o să genereze ori 3 și Nano Banana Pro. De ce? Păi dacă e gratis și 16 pe 9 și ori 2. Acum o să pun 1 și VO 3.1 Lite este cel mai care costă cel mai puțin. Și dau save. Aici pot să pun instrucțiuni pentru Agent și putem să facem și un proiect. Hai să vă arăt. Uite, proiecte. Ăsta și ăsta. Eu pe ăsta l-am făcut, ăla a fost doar de test. Și aici pot să dau upload. Ca să mă ajute, de exemplu, la un video, să pun o poză cu Astro, ca să nu facă el din capul lui și să știe.
Nu mai pune punctul pe rană și da, acum o să fac un video. Spuneți mai jos în comentarii ce video ați vrea să fac, dar cred că puteți și voi să faceți un video. Ok, trebuie să aveți cont de adult ca să meargă treaba asta, altfel contul de copil o să dea nou. Și atunci când dai upload, orice poză cu un minor, ceea ce m-a enervat la maxim când am vrut să-mi fac un thumbnail pentru videoclipul meu cu ăsta, cu review-ul la asta și vreau să mă pun pe mine, m-a enervat la maxim. Așa, acum hai să creăm un video. Deci, o să zic să-mi genereze un video. Un video cu durată de 8 secunde în care Astro, face nivele și omoară monștri. Punct. La final deblochează un PS5 Pro și se urcă pe el, se ține de marginea din față și apoi PS5-ul Pro cu motoarele din spate pornite la maxim se înalță în spațiu. Și acum dau plus și dau upload doar asta. Altul prompt. Și acum dau. O să vă arăt când e gata, ca să nu așteptați voi degeaba. Și uite ce a făcut. Nu prea e ce aș fi vrut și deja mi-a luat creditele. 40 de credite. Odată le-am dat 30 de credite, adică aproape toate creditele care le aveam eu și toate cele 3 video au dat fail. Deci țineți cont și de asta, că v-ați putea consuma creditele pe degeaba. O să-i mai dau mai multe idei, mai multe imagini și o să mai facă un video. Da, o să mai fac un video. O să vedem cum o să iasă. Face o treabă bună când vine vorba de interpretare monștri. Deja m-am luat și încă mai am 30 de credite și hai să vă arăt cum a ieșit videoclipul. Sincer, nu mi se pare că seamănă foarte mult cu PS5 Pro-ul pe care l-am trimis aici, dar tot ce se poate. Măcar a reușit să facă un video și fără un watermark. Apropo, am uitat să vă spun, aici putem să spunem dacă vrem să fie vizibil, un watermark vizibil sau nu. Mi se pare super tare și nu înțeleg cine zice da, dar eu am zis nu, normal. Că, nu vreau să se vadă că am făcut imagini cu AI, așa mai departe. Știți cum pune Gemini în aplicația ei, aici nu mai pune. Și dacă tot am făcut cu videoclipul, hai să facem și cu imaginile. Mie, așa mi se pare că trebuie să facem și cu imagini și nu doar cu videoclipul. Cum se descurcă la imagini? Păi, ca să fie fix de fix, o să-i dau o comandă și o să-mi fac tot o imagine cu Astrobot.